Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care este situația în care te afli și ce urmează să se întâmple din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici sunt pentru tine. Hai să vedem ce urmează pentru tine. Și avem aici o situație în care cineva se simte abandonat. O conexiune văd cu zodia Scorpion, zodia Fecioară și zodia Berbec. Da? Văd o persoană care fie are o problemă de sănătate, fie o persoană care are probleme financiare. Cineva care se simte cumva abandonat. Poate este vorba despre tine că treci printr-o perioadă dificilă, printr-o perioadă de schimbări, de transformări și totuși văd o persoană care te ajută. Este un șef, partenerul de viață, e cineva care vine și îți întinde o mână de ajutor, vrea să te ajute. Poate este vorba și despre tine, că iei atitudine și vrei să ieși din această situație. Da? Bun, hai să vedem personal ce se întâmplă și avem aici nebunul. Wow! Văd pe cineva care se aruncă așa cu capul înainte într-o situație, nu gândește lucrurile foarte bine. De asemenea, văd aici o iubire nouă sau poate te-ai eliberat dintr-o relație toxică, te-ai eliberat dintr-o situație ciudată. Este ceva care pur și simplu îți captează atenția. Și avem aici 9 de spade. Da? Parcă ți este teamă de un anumit lucru. Tot felul de gânduri pe care ți le faci privind o reacție ciudată a unei persoane. E ca și cum spui, bun, este un nou început, este o nouă etapă sau nu mai înțelegi ceea ce ți se întâmplă. Însă, văd aici că cineva își va face foarte multe gânduri privind această persoană nouă, privind această situație în care se află. Hai să vedem exact despre ce este vorba și hai să vedem ce este cu nebunul. Pentru că nebunul vine cu noutăți. 7 de bâte, uite, cineva care este foarte sigur pe el. Poate este vorba despre iubire sau despre un prieten. Poate chiar tu ești foarte sigur pe tine și vrei să mergi într-o anumită direcție. 6 de monede. Poate ai primit o veste bună privind niște bani sau poate să fie vorba despre cineva care dorește să-ți ofere o mână de ajutor, cineva care vrea să-ți fie alături și totuși văd aici stres, da? Privind o decizie importantă. Mai văd o persoană dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, cineva care este foarte stresat în legătură cu tine sau în legătură cu o decizie. Și să vedem 9 de spade. De ce a apărut această carte? Pentru că văd aici stres, dar poate să fie și un stres pentru că nu cunoști lucrurile. Exact, luna. Adică nu vezi lucrurile foarte clar. Momentan nu ai toate informațiile necesare. Mai văd o conexiune cu zodia Rac sau Pești. Îți faci tot felul de gânduri privind o femeie din viața ta sau îți faci tot felul de scenarii în minte, văd aici. Uite, urmează lumea, da? Deci o bucurie, o încheiere, o eliberare. Dragilor, aici ceva avansează foarte rapid, ceva se schimbă foarte rapid în viața ta și este normal aici să-ți faci griji. Poate aici, uite, primești o veste bună privind o femeie care este la distanță de tine. Poate să fie o persoană care se află într-o altă țară, într-un alt oraș. Da, și este vorba despre o relație.
da? O relație care ți se pare nedreaptă sau care ți s-a părut nedreaptă, dar care acum se închide. Deci se închide această perioadă pentru tine. Hai să vedem și îngerii romantici ce zic. Îngerii spun că nu există suficientă atracție într-o relație anume. Nu mai există chimie. Și ți se spune clar să-ți asculți prietenii sau să-ți lași prietenii să te ajute cu un sfat, poate chiar cu o ghidare. Hai să vedem arhanghelii ce sfat îți dau. Uite, ți se spune aici să iei o pauză și să ai încredere în divinitate sau să ai încredere în tine. Să nu te mai gândești atât de mult la această situație. Pentru că totul aici se întâmplă cu un rost. Uite, ți se spune să manifesti prietenia, să te vindeci sau să ceri ajutorul unui prieten pentru a te vindeca. Văd aici de această teamă. Să vedem în continuare și avem îndrăgostiții, wow, o conexiune cu zodia Gemeni. Un moment aici în care tu te bucuri foarte mult de ceea ce ai, te bucuri foarte mult de finanțele tale, de locul tău de muncă, dar în unele cazuri văd aici și o atracție foarte mare pe care o poți avea față de un coleg de la muncă sau o atracție foarte mare privind un anumit domeniu de activitate. Ai de luat o decizie aici privind mintea și inima și care are legătură și cu banii sau cu viața ta profesională. Și avem 4 de monede. Aici este clar că mi-apare stabilitate, ceva se hotărăște. Îți intră niște bani, se rezolvă o problemă. Apar vești bune. Dar dacă este vorba despre un parteneriat, să știi că acesta devine mult mai sigur, mult mai stabil. Ia să vedem, îndrăgostiți. Soarele și puterea. Foarte puternic zodia Leu. Dragilor, aici este și o atracție foarte mare pe care o aveți față de un obiect pe care vreți să-l cumpărați, față de o persoană. Cineva se simte foarte atras de voi. Dar văd și un succes foarte mare, o bucurie foarte, foarte mare pentru tine. Unii ar fi bine aici să vă detașați de ceva anume, să lăsați lucrurile să se întâmple, pentru că văd aici un oarecare stres, o oarecare oboseală. 4 de monede a venit clarificat cu 8 de bâte. Deci aici tu primești niște mesaje, niște vești, niște apeluri telefonice. Poate chiar îți găsești o pasiune sau primești o veste bună privind un loc de muncă. Dar uite, este ceva legat de un drum, de o avansare, de o schimbare, de la 9 de monede la regina de monede. Deci e o avansare la muncă, e un succes într-un proiect. Poate chiar reușești să primești un răspuns pozitiv privind niște bani, în alte cazuri, deci dacă nu lucrezi. Steaua, ceva legat de zona de online sau poate este o dorință mare pe care tu o ai aici. Lucrezi ceva nou. Te concentrezi pe o situație nouă. Și repet, e ceva ce ție îți va schimba viața personală. Bun, deci aici primești niște vești bune. Hai să vedem ce spune oracolul cu situația asta. Oracolul spune despre faptul că lucrurile e bine să meargă încet și sigur și oracolul vorbește despre o persoană care ți este alături, despre un prieten bun care te ajută financiar sau despre faptul că această așteptare a luat sfârșit, pentru că este clar că mi-apare schimbare, puritate, mi-apare transformare. Și a mai căzut o carte, ia să vedem, da? Care vorbește despre o alegere. Da? Ți se cere să alegi cu sufletul în acest context. Surpriza eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Surpriza poate să țină de o persoană care este mai izolată din fire sau surpriza ține de niște studii, de o persoană care este mai retrasă, cineva care stă și te analizează. Și avem 6 de bâte, o victorie, uite, o bucurie. Surpriza este că tu aici să știi că reușești să rezolvi ceva foarte important privind viața ta personală, privind un loc de muncă.
Deci cineva nu mai stă în tăcere, cineva vine și îți spune. Să vedem eremitul. Magicianul, deci nu știu, poate lucrezi la ceva cu mâinile sau ceva care se mișcă foarte greu aici. Da? Surpriza ține chiar de partea aceasta. Studiezi ceva, analizezi o situație, dar văd și o persoană foarte sigură pe ea, serioasă, pe care te poți baza, care te analizează foarte mult, care te studiază foarte mult. 6 de bâte. Wow, 10 de monede. Poate să fie cineva din casa ta, din familia ta sau chiar o persoană care are gânduri serioase în legătură cu tine. Poate chiar persoana asta se uită în cărți, se uită pe o astrogramă, caută răspunsuri. Și am întrebat 6 de bâte. Uite, 6 de bâte reprezintă o primă deblocare și o decizie importantă pe care cineva o ia. Se hotărăște ceva în urma unui drum, dar tot se accentuează această idee că cineva stă și te privește, cineva stă și își face planuri. Dar va și acționa, adică nu mai stă așa foarte mult timp pentru că nu mai poate. Exact. Am întrebat ce decizie se ia. Da? Se ia o decizie și anume că cineva vrea să lase în urmă această povară. Poate chiar surpriza este că ceva ce te apăsa foarte mult se rezolvă. Ai pe cineva care vine și te ajută. Este legat de o așteptare foarte mare. Și de o încăpățânare. Cineva tot aștepta un răspuns financiar. Cineva așteaptă ceva aici. Bun. Hai să vedem acum și oracolul ce zice. Oracolul vorbește despre o colaborare, o relație cu o femeie mai în vârstă din casa ta. Deci de aici vine surpriza. Și o surpriză plăcută. Sau poate avea legătură cu o femeie care are o supărare, văd aici. Dar văd totuși că se rezolvă ceva legat de niște acte. Ceva ce s-a mișcat foarte greu și acum lucrurile încep să accelereze. Încep să accelereze și sunt altfel. Și aici te vei primi un mesaj surpriză care ține de un final, dar și de un nou început, de o eliberare pentru tine. Și mai văd că cineva se eliberează, preia controlul înapoi asupra vieții sale, da? Și renunță cu totul la control. Deci cineva își cam pierde controlul aici. Și într-un sens pozitiv. Te împaci cu cineva, mai poate să însemne, mai văd aici. În toată situația asta. Deci e cineva care tot a stat, a așteptat sau poate tu tot ai stat și ai așteptat ca persoana asta să facă un semn, să dea un semn și acum în sfârșit, uite, face acest lucru, vine către tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, iar dacă ați rezonat cu mesajele, vă invit să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și dacă vrei să mulțumești, apasă butonul de mulțumire sau poți să distribui videoclipurile, să recomanzi canalul persoanelor dragi ție sau dacă vrei te poți alătura pentru a susține activitatea acestui canal. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.